Foarte drăguț, pe care voi îl mai cunoașteți și din celelalte povești, pentru că a fost participant alături de colegii lui. El se numește Mihai Panait. Haideți să ascultăm povestea. A fost odată ca niciodată un regat în care plutea armonia, plin de oameni buni. Acesta se întindea de la munte până la mare, peste tot întâlneai oameni înțelepți și harnici, care locuiau în sate și cetăți. Regele Ținutului, un om bătrân, drept și bun, avea 3 feciori. Fiul cel mare era un luptător pe cinste, fiind cel mai bun din regat la box. Fiul cel mijlociu era foarte bun la alergat, fiind cel mai bun la atletism. Mezinul era un artist desăvârșit, nefiind deloc cu picioarele pe pământ. Fiul cel mic picta foarte frumos. Oameni din regatele vecine veneau pentru a-i vedea operele. Însă, cu toate aceste minunății în jur, sărmanii oameni aveau de îndurat o pacoste de care nu reușeau să scape decât se știau ei pe acele meleaguri. În munții cei mai înalți din regat, numiți Munții Bradului Negru, trăia un dragon care se încăpățâna să nu doarmă de după amiaza. Aceea era foarte obraznic. Le cerea câte 10.000 de cutii de Pringles cu chili pe zi, altfel îi amenința că ar fi dat foc satelor din jur și apoi la tot Ținutul. Păi, de mine și de mine, regele era disperat, era conștient că în câteva luni se va epuiza rezerva de Pringles și atunci regatul său va avea foarte mult de suferit. Fiul cel mare își lua inima în din și se duse la tatăl său spunându-i că vrea să meargă pe tărâmul baraurului cel rău. Tatăl său încercă să-l convingă să rămână acasă, dar după 3 zile fiul cel mare își lua tălpășița de la casa părintească, ducându-se să se lupte cu balaurul cel rău și dus a fost, căci balaurul era de 10 ori mai mare decât el. Așa că îl transformă în pisică pe-ndată. Fratele său mai mic, mijlociul, cum a aflat că fratele său a fost transformat de balaur, porni și el să se lupte cu balaurul, furios, nevoie mare. Fiul cel mijlociu se luptă mai mult cu balaurul, fu o luptă mai aprinsă între cei doi, dar sfârșit la fel ca fratele său, transformat în pisică. Acum singura speranță pe care o mai avea regatul era în mâinile fiului cel mic, care avea un excelent plan pentru a salva regatul. Mezinul avea foarte multe cunoștințe în ale picturii. Acesta știa o culoare otrăvitoare numită albastru cobalt, culoare care nu era prea cunoscută în acele vremuri. Fiul cel mic voia să-i ducă o cutie de Pringles, spunându-i că este una specială de culoare albastru cobalt. Regele era foarte trist de pierderea celor doi fii mai mari, așa că nu voia săriște să-l piardă și pe cel mic. Dar după o zi, mezinul plecă spre balaur, mândru și sigur pe planul său. După un drum lung și ostenitor, ajunse pe tărâmul balaurului, merse către peștera lui și lăsă cutia de Pringles în fața peșterii așteptând după un bolovan. După un timp, se trezi și uriașa bestie mâncă lacom cutia pregătită de prințul cel chipeș. Prințul fiind milos din fire, se făcu milă de balaur și îl transformă pe acesta în șoarece, să fie mereu urmărit de cei doi prinți care fuseseră transformați de el în pisici. Și așa scăpă regatul de balaurul cel rău pentru totdeauna. Făcură o petrecere mare de 3 zile și 3 nopți la care participă întreg regatul. Și uite așa, au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Ei, dragilor, și învățătura acestei povești, pentru că nu-i așa, fiecare poveste are și o învățătură, este
poate că știți voi așa că proverbele și zicătorile noastre pe care le avem noi poporul român, se spune că orice naș își are nașul. Adică și aici orice balaur până la urmă își găsește pe cineva care să-l pună la punct, așa cum a făcut și mezinul cu balaurul. Dragilor, până la următoarea noastră întâlnire, până la următoarea poveste, eu vă pup, vă urez o săptămână plăcută în continuare și nu uitați, vă rog să-mi trimiteți povești, dacă ați scris, bineînțeles, pe adresa mea de mail, poveștile lui Puffy, @gmail.com. La revedere! Tum tum tum.